Parcare laterală, la mașina din față. Semnalizăm dreapta. În cazul în care mașina este întoarsă cu fața spre noi, cum este exemplul din dreapta acum, mă opresc cu oglinda între două uși. Marșalier, avarii, maxim volan dreapta. Mă asigur că nu vine nimeni din față și nimeni nu vine din spate. Altfel pică examenul și incomodez toată lumea făcând parcarea. Mai am pe cineva din spate, mai bine l-aștept. S-a răzgândit să mai vină încoace. Și eliberez foarte încet, foarte încet ambreiajul. Și mă opresc la 45 de grade aproximativ față de axul drumului. De două ori volanul spre stânga ca să îndreptăm roțile și înaintăm în continuare aproximativ când oglinda mea din dreapta trece de linia discontinuă a parcării. Maxim volan stânga și ușor, ușor, ușor eliberez până când mașina mea a căpătat poziția de parcată corect, drept. Scot avariile, scot pe liber și abia acum pot lua piciorul de pe ambreiaj. La plecarea de pe loc, semnalizăm stânga, a întâia, ne asigurăm că nu vine nimeni din spate și ușor ne-am pus în mișcare. Mai facem o parcare laterală, de data aceasta, la o mașină parcată cu fața către înainte, da? Semnal dreapta, mă opresc cam oglindă în oglindă, mașina din dreapta are cam același gabarit ca cu al mașinii noastre. În general este bine de știut că atunci când mașina este parcată cu fața, noi trebuie să ne oprim într-așa mod încât spatele mașinii noastre să fie egal în aceeași linie cu spatele mașinii parcate. Da? Deci spatele mașinilor noastre să fie cam între aceeași poziție, da? Marșalier și avarii, bineînțeles. Maxim volan dreapta. Mă asigur iarăși că nu vine nimeni din față și din spate. Și eliberez ușor ambreiajul aproximativ cam la 45 de grade față de axul. Iarăși de două ori spre stânga volanul să îndreptăm roțile mașinii și iarăși mă opresc cam atunci când mașina, oglinda mea, a trecut de linia discontinuă de jos, adică se apropie de latura mașinii din dreapta și ușor, după ce am luat volanul stânga maxim, eliberez ambreiajul până ajung în poziția aceasta. Mă opresc. Scot pe liber avariile și abia acum putem lua piciorul de pe ambreiaj.